Deci, hai de capul meu. Avem faruri, deci peste tot. O să mergem cu farurile astea pornite. Ia uitați de ce vă ziceam, băieții cu escorta au venit și ei, bineînțeles, să blocheze drumul pentru câteva momente. Ia uitați, deci e cât trenul. E cât trenul. Tractorul ăsta, fără nicio glumă, e cât un tren. E cât un tren tractorul ăsta, deci e incredibil de mare. Incredibil de mare, sper că mă auziți, pentru că e foarte, foarte zgomotos tractorul. Hai de capul meu, dar și merge pe de altă parte. Ăsta e mai mare decât combina pe care o am eu, bă.